tras de power flow de 15 livre până la tras la masă, m-am pus pe faule și am prins de ea și l-am scos la oare. Da? Yes! Dă, m-am moșcos. Acum am zis, am avut atac, da. hai bă, ți-am zis că nu te vii aici, aia se pește, frate. O sări firul. O sări firul, da. Aia se pește mult acum. O să-ți arăt eu. Încă vine după ea. Am mai dat odată, cred că e biban. Aia se pește mult aici. Eu nu vorbesc. Păi, în primul an am avut 247, anul trecut 230. Eu nu pot trece în fiecare zi, înțelegi? Nu. De multe ori dă pe cădere, pe prima. Dar acum nu au loviturile alea, le au când mănâncă, știi? Deci când mănâncă, dacă ești orb și surd și șchiop și oricum ai fi, așa îți dă de sună în blanc. Sună în blanc așa de tare. Acum nu dă așa tare. Eu când mânc așa finuț, am avut partide când am prins pe gume foarte mari. Știu. Sau pe boncăneală, gen apă de 1 metru, dădeai cu 21 de grame. Și mie îmi place să dea apă din astea, pe cădere din asta lină. Îmi place mult când dă așa. Dar e când trebuie să îi dai la târâială. Îi iau pe recuperare continuă. Deci arunc, lasă cadă de tot și pe recuperez pe fund. Numai știi? Și puf, dă ca tâmpitul. Vă salut! De data aceasta sunt foarte aproape de Bruxelles, așa cum v-am spus și săptămâna trecută. M-am întâlnit deja cu Cristi, m-a pus pe niște locuri. După cum o să vedeți în câteva imagini, este o zonă tip canal, cu apă foarte limpede. M-aș fi așteptat să, eu așa în primă fază, aș fi zis că e o zonă mai de biban. Știu că, dar se pare că este destul de mult șalou pe această zonă. Pescuiește foarte mult după ce se înserează pe aici. Ținând cont că avem cer acoperit, puțin vânt, s-ar putea să fie o zi bună chiar și așa pentru pescuit. Poate reușim să ciupim 1-2 șalăi. Eu o să pescuiesc până termine el pe la ora 5-6 după masa cu lucru și probabil că după aceea iese și el să mai dăm câteva mâini și pe întuneric. Sunt puțin obosit, puțin spus, sunt foarte obosit, sunt treaz de la ora 2, avion, cearcă-ne după cum se vede, condus până la Budapesta 3 ore, dar hai să vedem ce o să iasă astăzi. Mâine ne mai vedem cu un prieten din zona aceasta și poi mâine s-ar putea să ies și la un pescuit din barcă cu altcineva. Se pare că avem prieteni în toată Europa. Haideți să vedem ce o să prindem, în speranța că o să reușesc să vă arăt niște șalei mai îmbrăcați. Temperatura este cu noi. Aici se vede cât este de limpede apa la mal. Se văd absolut toate pietrele. Încep să dau cu chestii din astea pe offset în primă fază. Deci nu sunt agățăturile. Cristi nu mai este aici să mă îndrume. Și practic abordarea este relativ simplă. Lansez cât de departe pot și văd unde găsesc niște adâncituri, praguri sau alte structuri. Sunt foarte multe agățături de la pontoane, balize și alte minunății de genul acesta pe aici. Așa că dau să văd unde am agățături în primă fază, după care schimb pe jig. Apa nu curge deloc, deci este cam ca și cum aș pescui pe lac de pe mal, nicio diferență, adică nu este niciun pic de curent pe porțiunea aceasta de canal, dar din câte am înțeles cam așa sunt toate porțiunile de pe zonele acestea. Mâine mai vine un prieten, Sebastian, care mai știe și el niște locuri și dacă nu ne descurcăm să prindem ceva mai de Doamne ajută pe zona aceasta, acum chiar urc pe prag, atunci vom mai merge să vizităm și alte zone de pescuit. Voi insista cu culori mai naturale, măcar să am câteva atacuri. Am avut un prim țac chiar pe primul loc pe care m-am oprit. Nu e cea mai bună perioadă de pescuit la șalău, asta cel puțin pe aici, pe zona aceasta, din câte am înțeles de la băieți. Nici la noi, sincer să fiu, nu e cea mai bună. Aici, din aceleași motive, apa nu s-a răcit, peștii încă nu sunt prea grupați, nu sunt foarte grupați, așa că pot fi în apă
în orice apă între 1,5 m și 7-8 metri, dacă găsești apa așa adâncă. Mic, mic! A început vihorul! Și vreme bună! Nu numai degeaba. Nu, că e aproape aici, în zonă. Bun. Am încheiat sesiunea de pescuit pe lumină. Fără succes. Un singur atac și revenim după ce se întunecă la capturile de seară. Ia zi, prinde Cristi. Eu așa zic. E Eu sigur? așa zic. Bă, sigur nu-ți, dar eu zic că prinde pește. Și eu zic că prindem. Îi simt undeva, nu vă zic unde. Eu tot seara i-am prins. Nu. Bine, cei drept e și apa foarte limpede. Adică gen lac de munte. Apă de lac de munte. Și teoretic seara ar trebui să fie mai activi decât ziua șalou fiind fotofob. Dar rămâne să vedem mai încolo ce ne lăudăm. Așa cum am promis. Ce e ăsta? Pasajul de? Pasajul de seară. Pasajul de seară, da. Cum? Păi da. Dacă ziua nu știm să prindem pește, Bă, încercăm măcar seara. poate prostim seara. Da. Cristi e foarte încrezător. Tot timpul. M-am născut încrezător. Și eu sunt foarte încrezător că vom prinde. La cât e de limpede apa, sincer cam așa mă așteptam să prindem după ce se întunecă. Mai ales după experiențele lui Cristi, care sunt toate Seara, nocturne. nocturne. Păi da. Și dacă are de ales și dacă nu are de ales, toate sunt nocturne și cu capturi. Da. Deci tu, acum cum facem? Mergem, tu îmi zici, dai acolo. Da, să-mi arătat astăzi ce și cum. Asta știu eu, nu. Exact la fel să știm. Hai, fir întins. Legat am montat, îmi pregătesc unul de 10, un cârlig mai de Doamne ajută, și anume lumina lanternei, superul de 12,5. Mai pregătesc unul. Să fie! Pe lângă mal. S-a dat cioc pe grubul ăla, pe hipnogrub. Nila. Îl vezi? Nicoți. Bă, bată-i cucu. Îl vezi? I-am văzut, da. Ce povesti în spate? Eu ți-am zis, uit la el. Frumos. Am pus și o culoare aia cu care ai dat-o mai înainte, da, pe altă gumă. Uite-l, nouă mă, iară. Și vreodată aici, Ania Andrei, pe pastă de mână bună. Hai să vedem ce. Uit la el. Aici ți-l mușcat. Uit la el. Uit la el. Bă, da. Dar să văzut pe gumă. Până la urmă pe hipnogrub. O să pun și eu imediat. Bă, adevărul că el nu odată trebuie să greșească, știi? Să dea cum vreau eu. Nu. Când o Și greșești, numai cum vrei tu sau cum vreau eu. noi. Nu cum vreau eu. O da pescarul. Nu, să fim mai pe înțeles. Numai odată trebuie să dea așa. Greșit. Dar nu mai greșește ăsta aici odată. Hai lui bată-l crucea asta mică. Dar ăsta a fost frumos. Ăsta nu a fost mărunt după atac, nu a fost mărunt. Ăsta a fost frumos. Și odată aici aproape. Aici aproape aveam. Uite-l. Uite-l, mă. L-ai prins? Frumos. Uite-l, mă. Bă, ce ești așa supărat, mă? Uite că ai avut dreptate cu albastru. Bă, eu nu vorbesc tot scribea Andrei. Crezi că e... Ai avut dreptate cu albastru. Ce n-ai? Eliberare? Da. Încrede, nu? Nu știu ce se vede, dar dă-i drumul. Da, Bine seara și-l prindem. eu n-am avut dubii.
să mă înțelegi. Ți-am zis că și eu sunt convins că vom prinde. Și mai prindem încă. Doar că, nu, la fel de bine poți să și dai pe lângă ei. Da. În general, Cum ai- mănâncă mai bine noaptea ca ziua. Din cauza asta și cu ceva. Cum ai zis, hai să dau și una mai scurtă. Da, Tot pe 7 grame ești, nu? numai pe 7. Eu nu pescuiesc pe 10. Eventual acolo pe gropi, dincolo s-ar putea să dau și pe 10. Dar aici Nu, că acum am și eu sunt 7. tot pe 7, îți dați pe guma aia mai mare. Mai insist un picuț. Ia, da, e firul mai subțire, știi? A nu- Mamă, s-a dus firul într-o parte. Altul? Bă, dar tu mă nebunești, mă. Cât crezi că mai stau cu guma asta, hă? Asta e mai frumos. Ia, mai dai drumul o dată la lanternă. Ei, mă, Știu că să dai. aceeași gumă. Aceeași gumă. Himnogrup, Da. 7 grame. Aceeași Albastru, gumă. glitter cu alb sider. Asta de data asta o dat în gură. Lasă. Le liberează Cristi. Chiar ce am Elis. Fai poză și dai tu după aia drumul. Eu până atunci dau câteva mâini. Băi, Până mai am încredere să dau cu guma asta, că începe să se subțieze, n-am tot unul anul ăsta poza. începe să se subțieze încrederea. Păi când prinzi doi așa unul după altul cu guma aia, o pun și eu imediat. Te mai las pe tine să mai prinzi unul, după aia îți arăt și eu cât e ceasul. Bine, tot. Cum zici? Când zici tu, mere. Hai să mai insistăm un pic aici. A prins Cristi deja 2 șalăi, de fapt un strapazan și un semi-șalău, 2 pești. 2 pești. Până acum toți peștii prinși au fost pe albastru, glitter cu alb sider. Aici în cauză. Guma în cauză. M-a pus să-i le aduc de la Arad, Aici nu le găsesc. că aici nu le găsește de cumpărat, dar nu-i problemă. Sper să mai găsim și alte năluși cu care să prindem și să prindem și ceva mai de Doamne ajută. Deci varianta de 10 cm, nu? Poftim? Zic varianta de 10 cm. Da, da. Pun pe asta să dacă pot să dau peste scuri. Este! Și e ce trebuie! Este ce trebuie! Hai, ajută-mă puțin! La mal o dat asta. La mal o dat. Stai că l-urc direct pe mal. Sper să nu-l scap. Nu știu exact. Hai să la ce l-am prins. Dacă luminez aici un picuț. Vezi? Da. Pe glitter. Da, vezi? Pe ce? Da. Ce șară. Frumos. De ce cârnii sărac? Asta e 2 kg. Poate un pic mai de 2 kg. Încercăm să-mi faci o poză cu ăsta. Da. Bă, cu ăla dau și eu, mă. Nu ăla e. Ăla cu care am început ziua. Ăsta. Aici la mal meu dau. Da, mă, lângă mal de Mamă, ce ciocan o dat ăsta. Da, ăla a fost ăsta. Ai avut? Da, L-ai avut în dar băț. ce bine mi-o dat. L-am subțit în băț. Dar unde îi? Unde îi, frate, glumă? Că nu o văd. Am văzut că s-a îndoit. El a fost, tate. Acolo, L-am în avut în burtă. băț. Aici, uite. Uh-huh. Aici e ceva. El a fost, că l-am simțit în băț. Ca fir am folosit și eu și Cristi Power Pro. Eu de 0,15 ori de 0,19 parcă. Se vede mai bine seara un fir galben. Aș fi preferat să dau cu Matrix Pro de la Sufix, dar nu-l văd deloc. Așa că dau cu acesta, cu echipamentul de bait casting. Voi încerca să fac o încheiere. Pe mine degeaba mă filmez că nu mă văd prea bine. Toți șalei ce am prins, nu foarte mulți, și anume 3 la număr, de mai micuț și am reușit să capturez unul ceva mai mare. I-am prins pe Hypnogrub, diverse culori.
Momentan sunt singurele năluci pe care am avut prezentări, cu toate că am încercat și alte năluci pe gramaje micuțe. Eu am început să dau cu antibrădiș. Așa am prins unul chiar într-o zonă cu mai multe agățături. Și mai pescuim un picuț. Vedem ce se mai întâmplă, dar să considerăm că aceasta va fi încheierea. Deci am reușit să capturăm ceva pești la pasajul de seară în Belgia, aproape de Bruxelles. Mai avem 2 zile. 3 pești. Dormi pe mine, rup. Nici aici nu sunt pești grupați din cauza iernii prea blânde. Am gândit că o să fie mai activ sau că o să-i găsim grupați. Am căutat pe apă adâncă, apă mică, pe tot atacul care am avut în apă maxim 3 metri, cred. Cam așa. N-a fost să fie. Asta e. Și mâine e o zi. Sperăm că o fi mai bine. Oricum a fost bine și astăzi. Nu e. Just take it, there's no reason we should waste it. Oh, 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 there's no mistaking when the sunlight's calling. Ready now for all that's coming. Locul următor. Până am venit eu numai temperaturi mișto au arătat aici. Azi e cam răcoare. Astăzi e cam super răcoare. Nici nu mi-am luat nu știu ce haine cu mine. Cred că v-am adus iarnă. Dacă este vreun șalău pe lângă pilonul acesta, structura asta de ciment, de beton, dacă merg așa, teoretic ar trebui să-l prind. Fac toată structura așa până în capăt. Mergem mai încolo, nu? Spre braț. Da, zic, mergem pe aici, așa. Azi am plecat 3 la pescuit de dimineață. La știu că am ajuns doar 2. Nu vă mai explic de ce, că vă prindeți voi. Am prins un front rece din ăsta de la 16 grade la 3-4 grade. Am venit unde e mai cald. Doar că s-a făcut frig și aici. Foarte frig. Și s-a făcut foarte frig de joi spre vineri. Nu în 2-3 zile, ci de pe o zi pe alta. Azi am fost la Biban, Nexam. Mi-a dus Sebastian pe locurile care le știa. Am fost la Șalău, Nexam. Și în cele din urmă am ajuns și la Știucă. Pe un canal superb, apă limpede, apă neagră de Știucă. Bineînțeles, Nexam. Așa că ne-am cam lămurit cât e ceasul. Mai încercăm la pasajul de seară și astăzi. Să vedem dacă mai luminăm niște șalăi cu lanterna pe mal. Dar sincer, nu fac mari speranțe. Dar poate o scăldăm mâine la un biban mai mare. Nu se știe. Rămâne de văzut. Mergem să bem o cafea, un ceai, să ne mai relaxăm vreo oră și începem pescuitul de noapte. Vai, ce bine că nu bate vântul. Și n-are rost. Și cum se vede acum, turbați ar trebui să fie pe vremea asta. Grame. Nu zic pe ce am luat, că deja știi. Nu, eu am văzut deja. Asta ai zis să ți le aduc de la Arad.
Da. Asta chiar Nu că e... de la Arad Musa. Eu ți-am zis să mi le aduci că știam că pescuiești cu așa ceva. Vai, Să ne aduci mai luminează aici un pic, te rog. cum se luminează-ți fața. Hangardă. Da, frumos. Da, o da ca lumea, să știi. Da. Cât îi dă micuț. Când dă. Când dă să mănânce, dă bine. Să vedem dacă mai dă. Ai văzut? Ți-am zis că până îți legi tu montura, îți abțiguiesc unul. Văd dacă se vede aici. Cristi, eu zic că aici ar trebui să ne dea. Să ne smulgă lanseta din mână când ne dă. Este! Du-te, mă, în pui mei, prima mână, când am zis că aici o să prindem. S-o și dezgățat. Zic, s-o și dezgățat. Păi, himnogrupul ăsta montat pe cârlic din ăla. Zic, hipnogrupul ăsta montat pe cârlic din ăla de cu antibrădiș. Ia să-i fac și o poză, dacă tot. L-am prins la prima mână. Super. Ăsta are un kil și ceva. Adică ăsta are un kil și ceva. Uite. Bă, dar de coadă, bă, Cristi. Frumos. Zic că-ți dau, că e gata montat. Uite aici, îmi facă la lanternă. În încheiere aș vrea să vă prezint montura care a fost cea mai de succes în această expediție. Nu știu dacă e cel mai potrivit să spun cea mai de succes, dar care a adus cei mai mari șalăi la mal. S-a văzut de departe că Storm Hypno Group de 10 cm a fost cea mai reușită nălucă, cea mai prinzătoare nălucă în această ieșire. A fost singura nălucă, sincer vă spun, a fost singura nălucă pe care am avut vreo prezentare. În diverse culori naturale, chiar dacă am dat și cu culori mai turbate, doar pe culori mai naturale am avut prezentări. Am încercat și culori mai țipătoare, mai fluorescente, dar cred că pe fondul răcirii bruște, adică joi înainte să ajung eu în Belgia, erau 16-18 grade, chiar și peste noapte au fost 16 grade. Vineri deja a scăzut temperatura la 7-8 grade și un vânt rece în timpul zilei, iar când am plecat duminică erau deja 0, -1, maxim 3 grade peste zi, cu tot așa, cu vânt foarte puternic, foarte rece, confruntându-ne cu un front rece care a survenit în decurs de o zi. Deci o schimbare foarte bruscă care niciodată nu le priește peștilor. Tot timpul se vorbește despre fronturi reci care inactivează peștii răpitori, fiind cele mai dificile condiții de cele mai multe ori de pescuit. Chiar și așa am reușit, după cum ați văzut, să prindem câțiva șalăi, într-adevăr pe întuneric. Am avut și foarte multe prezentări cu urme de dinți, care ne-a arătat clar că peștii sunt mofturoși. Acum să vă explic puțin teoria cu aceste jiguri flocoase, cum le spun eu, jiguri cu sistem antibrădiș, și vedeți că sunt prevăzute cu niște elastice tot așa siliconice, care au tot felul de vibrații în apă, diverse pattern-uri. Din ce am constatat eu în trecut, cel puțin în pescuitul șalăului, aceste culori ale scărturilor contează mai puțin, contează mai mult acțiunea lor.
Nu le folosesc doar pentru că au acest sistem antibrădiș care permite să le pescuiesc în zone cu structuri mai pronunțate, ci pentru faptul că au acești franjuri de elastic de silicon care au o acțiune deosebită în apă. Ca să vă explic puțin teoria în spatele acestei monturi, acum mulți ani în urmă, într-o ieșire la Sărulești, tot așa pe un fond din ăsta rece, o răcire foarte bruscă, temperaturi de 0, minus 1-0 grade, apa era chiar și ea foarte rece. Chiar dacă aveam prezentări foarte multe pe jigurile normale, adică nici nu mai contează ce noroc, aveam montată pe jig, aveam prezentare, aveam foarte multe rateuri. Am observat, în schimb, că pe aceste jiguri, chiar dacă au un antibrădiș foarte tare, aveam atacuri foarte violente, foarte hotărâte și în același timp nu ratam. Ceea ce mi-a pus un picuț pe gânduri și eu cel puțin am ajuns la teoria acum că acești franjuri, în momentul în care năluca se oprește în apă, au tendința să vibreze în apă, în așa fel încât concentrează atacul pe zona aceasta unde este cârligul de fiecare dată. Adică de fiecare dată când am avut atac pe această nălucă, am avut atac în zona capului, nu în zona cozii sau în zona apendicelui vibratil. Poate părea ciudat, pentru mine s-a dovedit o tehnică care a funcționat în mai multe cazuri în trecut și m-a scos din bucluc. Mai pe scurt, concluzia mea este că această montură nu trebuie să o folosiți doar pentru faptul că are sistemul antibrădiș pentru a nu se agăța, ci și pentru faptul că în unele situații v-ar putea ajuta să prindeți mai mulți pești, din cauza că atacul șalăului survine de cele mai multe ori în preajma capului. Chiar dacă vedeți, montura este cu un cârlig foarte micuț. Până la următoarea partidă, tot din Belgia, de data aceasta va fi din barcă, de mi-am prins recordul personal la biban, și anume un biban de 49,5 cm. Nu uitați să dați un like, bineînțeles nu uitați să vă abonați dacă vreți să fiți la zi cu ultimele filmări ce le creez, ultimele partide de pescuit, tutoriale, sfaturi sau alte lecții despre pescuitul la răpitori sau lucruri conexe cu pescuitul la răpitori. Până data viitoare, vă doresc fire întinse. Aici a fost Andrei Sava. Numai bine!